și B cu C și D sunt cu toate prietene și-au plecat, hai hui prin țară, din abecedar afară. E și F cu G și H au luat calea spre oraș. I și J cu K și L preferau spre orășel. M și N cu O și P către sat voiau cădel, și că e alunecuș, mult mai bun pe deldeluș. Însă Q cu R și S un vecin pe nume de ziseau să se audă clar în întregul abecedar. Iată ce și ascultați, să-ți plecatele vă așezați, când școlarul cu încetul va parcurge alfabetul și-o putea cu bucurie să citească și să scrie, oricare va putea să se ducă unde vrea. Literele au ascultat, sus pe file au așteptat, iar cu V cu X și Z au stat cele până cer. Toți copiii fiecare au cântat cu mic